Bun găsit, dragi prieteni! Astăzi vorbim despre partea frumoasă a lucrurilor cu doamna doctor Ina Petrescu, medic chirurgie plastică reconstructivă și reparatorie, medic primar. Vă mulțumesc foarte mult pentru că ați acceptat invitația noastră, doamna doctor. Bună seara, Iulia, și bun găsit prietenilor tăi! Aș vrea să vorbim despre partea frumoasă a lucrurilor sau măcar așa cum ne-am dorit noi să fie în această perioadă. Sunt foarte multe femei, dar probabil că și bărbați, o să fie una din întrebările mele viitoare, care vin la dumneavoastră și vor să arate mai bine. Eu, spre exemplu, am venit cu o aluniță, îi spuneam eu, până la urmă era vorba despre altceva, s-a rezolvat foarte ușor și fără dureri, fără niciun fel de probleme. Dar sunt persoane care vin și își doresc să arate mai bine, nu care au neapărat o problemă și lucrul ăsta este de admirat. Cu toții vrem să arătăm cât mai bine. Când considerați că este potrivit să faceți intervențiile respective și când considerați că sunt deplasate? Ah, ce drăguță întrebare! Uite, Iulia, să știi că oamenii au nevoie reală de anumite intervenții estetice. Eu am să-ți spun, începând cu vârsta de 18 ani, de exemplu, în cazul unor tinere care au sânii uriași, care nu pot face sport, nu se pot bucura de vârstă, adesea sunt victimele bullying-ului la școală, se impune intervenția de reducție mamară. Sau tot așa, o tânără fată care are sânii extrem, extrem de mici, care vine și îmi spune, știți, nu pot să merg la plajă pentru că nu pot să port un costum de baie. Și îmi spune, eu nu vreau sâni mari, eu vreau să am sâni. Și sunt intervenții justificate. Până la vârsta de 70 și peste 70 de ani, să știi că sunt femei care doresc, din respect pentru ele, să arate mai bine, să arate decent și doresc un lifting facial, spre exemplu. Se recomandă la orice vârstă. E foarte interesant și bine de știut. Apropo de vârsta asta, eu voiam să vă întreb, există și problemele acelea de multe ori, sau ce obțin la mine în familie, sunt multe persoane care au urechile mai mari și mai deplasate de cap, ca să nu spun urechi gen Dumbo, și care această problemă s-ar putea remedia din copilărie, pentru că erau niște mituri că astfel de probleme la astfel de probleme se poate interveni abia după vârsta de 19 ani. Nu este adevărat. Acum se recomandă înainte să meargă copiii la școală. Tocmai așa cum spuneam, să nu fi victimele bullying-ului. Este un subiect foarte, foarte sensibil și la copil, și la adolescent, și la tânăr. Am, să știi, și persoane de 30 de ani care vin și care vin pentru otoplastie pentru că simt în continuare că sunt deranjate. Nu pot purta părul scurt, iar la bărbați este în mod real o problemă. Dacă ne referim la implanturi sau la tot felul de injecții cu botox sau mărirea anumitor părți ale corpului, pentru că foarte multe femei vin și cu această problemă, când vi se pare că este prea mult sau cerința pacientelor este deplasată, vă exprimați părerea și le sfătuiți? Cu certitudine, să știi, eu militez foarte mult pentru revenirea la normalitate. Îmi place să spun, am dat eu așa o definiție ușor personală a chirurgiei estetice. Chirurgia estetică se ocupă cu corecția micilor imperfecțiuni și totodată cu menținerea trăsăturilor frumoase, iar rezultatele trebuie să fie întotdeauna unele naturale. Iubesc botoxul, să știi, pentru că este una dintre cele mai mari invenții de care ne bucurăm și noi în domeniul chirurgiei estetice, începând cu anul 2002, de când a fost aprobat de FDA și în scop estetic, pentru că inițial a fost
utilizată în neurologie pentru tratamentul diferitelor probleme de spasticitate, probleme neurologice. Și acum ne bucurăm de el și îl exploatăm la maxim. Știi că botoxul nu tratează numai riduri, el este foarte util în tratamentul hipersudorației excesive, transpirației excesive, mai cu seamă vara. Sunt foarte multe persoane care suferă de transpirație excesivă și știi că niciun perspirant practic nu poate să facă față la problema. Da. Și se recomandă, cel puțin din primăvară până în toamnă, este acoperit foarte, foarte bine. Cu niște simple injecții. Foarte interesant. Iată, da, aplicațiile lui sunt minunate. Și vreau să spun nu doar pentru riduri. Facem un mic exercițiu de imaginație. După anul 2000, așa cum spuneam, au apărut botoxul, acidul hialuronic, liftingul cu fire, multe alte proceduri minim invazive. Dacă facem așa un mic exercițiu de imaginație și ne gândim la divele, să spunem, din anii 90, din anii 80, din anii 70, ne întoarcem, ce ar fi însemnat pentru ele aceste mici, mici retușuri? Nu aveau la dispoziție decât chirurgia. Știi foarte bine că și Marilyn Monroe și Dalida sunt niște persoane care au suferit enorm ca au îmbătrânit. Da, e adevărat. Mă uit numai la Brigitte Bardot și am văzut cam ce schimbări s-au produs la nivelul feței. Dramatice, așa din este. Din păcate, dintr-o femeie absolut superbă, am îmbătrânit foarte repede. Așa este. Să știi că eu spun că suntem o generație norocoasă, pentru că avem la dispoziție aceste lucruri și folosite așa cu măsură, pentru că în orice, nu? Ca în orice domeniu al activității noastre, dacă avem măsură, sigur că rezultatele vor fi întotdeauna unele excelente. Eu îmi doresc și sunt încântată când vin la mine în pacientele mele și îmi spun că au fost remarcate, că ți-ai făcut ceva și dar nu știu ce. Și asta este minunat. Da. Mi s-a întâmplat foarte des să remarc lucrul ăsta în rândul prietenelor mele. Și într-adevăr, ulterior mi-au spus, mi-am rezolvat niște riduri, am avut niște mici probleme de care m-am ocupat. Vin și bărbații? Că din ce în ce mai mulți bărbați vin, mai ales pentru tratamente cu botox. Ei sunt numărul unu. Botoxul este tratamentul numărul unu la bărbați. Apoi vin și pentru intervenții chirurgicale, în general, după ce au slăbit multe kilograme, pentru că știi că trăim așa, să spunem, un nou mod, un nou curent al intervențiilor de micșorare a stomacului, în urma cărora se pierd foarte multe kilograme, într-adevăr, oamenii devin mult mai sănătoși, însă rămân și cu un exces de piele, adesea greu de tolerat și atunci recurg la abdominoplastie în mod real de necesitate. Da, abdominoplastia este o intervenție și foarte periculoasă din ce am auzit, adică îți pune viața în pericol. M-am uitat la niște filmulețe. Abdominoplastia trebuie să fie făcută atunci când indicele de masă corporală este în limite normale. Da? Uh-huh. Facem abdominoplastie la persoane obeze, pentru că atunci, într-adevăr, este periculos, dar alminteri este o operație excelentă, mobilizarea imediată a pacienților previne orice risc, pentru că nu de ce ne teamă? Ne teamă de o eventuală embolie grăsoasă sau o tromboembolie din acea zonă, dar lucrurile astea se previn, se dau medicamente, adică nu ne teamă. Într-adevăr, nu facem la persoanele obeze. Și în situațiile în care vin femei sau, în general, pacienți care își doresc o intervenție chirurgicală, eu știu, cu bisturiu, însă dumneavoastră realizați că sunt metode mai ușoare, non-invazive, le recomandați, sunteți pentru această metodă, pentru că există mitul că medicii chirurgi, în general, își doresc să taie decât să ofere alte variante de rezolvare a problemelor medicale. Să știi că am înțeles rapid nevoile actuale. Suntem cu toții ocupați, suntem cu toții fără timp și cu toții ne dorim să arătăm mai bine, mai proaspăt, nu? Fără a avea o perioadă lungă de recuperare, pentru că, nu-i așa, după orice intervenție, cam 2 săptămâni trebuie să stai cu mințel pe acasă. Uh-huh.
Iată că acum au apărut niște, din punctul meu de vedere, liftingul nechirurgical cu fire de, fire de lifting, sunt fire speciale, o procedură de weekend, se face vinerea, lunea, ne putem întoarce la lucru și în viața socială, fără să se vadă foarte, foarte, adică sunt niște mici zone discret, niște punctulețe prin care se bagă firele, deci nu sunt aproape invizibile. Da, să știi că și chirurgii plasticieni, eu zic că mulți dintre noi s-au adaptat din mers pentru că avem multe instrumente puternice în mâini, nu numai bisturiu. Care au fost cele mai interesante, să spunem, cazuri pe care le-ați rezolvat? Pentru că noi vorbim acum cu zâmbetul pe buze despre niște situații în care vrem să arătăm puțin mai bine decât arătam înainte, dar au fost și situații dramatice, pentru că vorbim despre chirurgie reparatorie, despre femei care au suferit de cancer la sân și le-a fost extirpat un sân, o dramă până la urmă. Să știi că în domeniul chirurgiei plastice este destul de vast. Într-adevăr, mă ocup cu precădere de reconstrucția sânului după cancer și am foarte multe paciente de care mă leagă amintiri nemaipomenit de frumoase. Sunt paciente care, cărora le-am refăcut sânii și nu numai că și-au găsit un partener de viață, nu numai că și-au dorit să avanseze în carieră. Știi că în clipa în care afli că ai cancer mamar, nu mai te interesează jobul sau alte lucruri. Și-au, după toate etapele, da? Toate etapele parcurse, și-au recăpătat și sânul și iată că și-au dorit să avanseze și în carieră. Poate astea sunt lucruri comune, dar vreau să spun că sunt paciente care au născut după reconstrucție mamară, au copii, bebeluși. Sunt paciente care fac kitesurfing cu reconstrucție laterală. Da, serios. Filmulețe. Kitesurfing cu reconstrucție bilaterală. Sunt paciente care se bucură în mod real de viață. Știu că aveți și o discuție pe care, o scurtă discuție cu pacientele, înainte de a vă spune, am venit pentru o problemă de genul ăsta, am stat și am vorbit, încercați să le cunoașteți sau care este scopul acelui mic tete-a-tet, să zicem așa. Sigur că da, să știi, Iulia, că și în meseria noastră, bine, noi stăm în contact cu mulți oameni, în general, să spunem, îi simțim pe oameni, știi? Și noi, fiind femei, îți dai seama că altfel empatizăm. Și eu, la rândul cu pacientele, mai cu seamă cele care au avut cancer de sân. Însă, să spunem, cu marea majoritate empatizez și am o relație excelentă, deci cu peste 90% dintre oamenii cu care intru în contact. Dacă se întâmplă să nu rezonăm, mi s-a întâmplat câteva paciente să nu mai vină. E ok așa, știi că nu putem fi compatibili cu toți și așteptările lor poate erau prea mari pentru ceea ce puteam eu să ofer, știi? Mai sunt și foarte, foarte, foarte rare cazuri în care probabil că așteptările lor sunt foarte mari față de puterile noastre de a face, știi? Și atunci apare o dezamăgire. Cu aceea ne confruntăm și cu aceea, într-adevăr, spunem 1 din 100, e ok, știi? Dar e o situație dificilă. Ce le recomandați acum la final de interviu femeilor care nu prea ajung să-și facă timp pentru ele și să se ocupe și de această parte, care îți poate aduce o mare bucurie la un moment dat? Eu am o constatare din activitatea mea profesională de zi cu zi. Absolut toate femeile care își fac o mică intervenție, fie ea și minimă invazivă, au o altă mulțumire interioară. Au o mulțumire interioară atunci când se uită în oglindă la ele și văd un chip mai odihnit, pentru că nu, botoxul asta face, un chip relaxat. Simt că au făcut ceva pentru ele, pentru că toate avem, nu, un program foarte încărcat, avem foarte multe lucruri pe cap și dacă nu punem câteodată o mică frână să facem ceva pentru noi, atunci
pentru ce nu ne agităm și... Așa este. Așa este, mai ales în această perioadă în care suntem cu toții femei, bărbați, supra-solicitați. Exact. Vă mulțumesc din suflet pentru toate aceste informații. Sunt multe lucruri pe care nu le știam și sunt convinsă că și cei care ne urmăresc le-au aflat și se bucură de asta și le vor folosi aceste informații pe viitor. Vă mulțumesc! Cu mult drag, Iulia, cu mare plăcere am făcut-o. Dragii mei, vă pup și aștept comentariile voastre.